Bună ziua și bine v-am regăsit la știri. Sunt Monica Mihai, urmărim cele mai importante știri ale acestei ore. Ilie Bolojan, președintele CJ-ului din Bihor, vine cu propunerea în al 11-lea ceas a unui candidat de dreapta comun la prezidențiale. 50 de percheziții au avut loc în această dimineață, iar 40 de persoane sunt vizate în operațiunea de ICOT Școala. Este vorba de o anchetă privind traficul de droguri printre elevi și studenți. Biden dă undă verde Kievului să folosească rachetele cu o rază mai lungă de acțiune. Se întâmplă în ultimele săptămâni de mandat la Casa Albă. Președintele Consiliului Județean Bihor, Ilie Bolojan, face apel ca dreapta să aibă un candidat comun la prezidențiale. Să nu fragmentăm voturile pentru modernizarea țării, a spus acesta la reuniunea liberalilor de la Cluj-Napoca. Apelul lui Ilie Bolojan a fost îndreptat către Nicolae Ciucă, Mircea Joană și Elena Lasconi. Ca român, fac un apel public către trei candidați importanți. Domnul președinte Nicolae Ciucă, domnul Mircea Joană și doamna Elena Lasconi să găsească o soluție în al 11-lea ceas. În aceste zile să nu fragmentăm voturile pentru modernizarea României. Vă rog să vă gândiți că cei care nu se gândesc la istorie riscă să repete niște greșeli. Și 2000 este destul de aproape. Și nu va mai conta cine va fi pe locul 3, 4 sau 5. România merită acest lucru. După aceste declarații au existat mai multe reacții politice, în special de la candidați pentru președinție. Știe despre ele colega mea, Arina Delcea. Bine te-am găsit, Arina. Care au fost reacțiile? Bine v-am găsit. Atâta Elena Lasconi cât și Mircea Joană susțin că ideea lui Ilie Bolojan este bună, dar fiecare dintre cei doi crede că el este singurul candidat care are șanse să intre în turul 2 cu președintele PSD, Marcel Ciolacu. Mircea Joană amintește că el de fapt este un candidat independent în aceste alegeri și că are capacitatea să adune voturi indiferent de ideologie. Ba chiar punctează ar putea să-i convingă și pe cei care în principiu ar vrea să îi voteze pe suveraniști, pe cei din Alianța pentru Unirea Românilor. Așa că, susține Mircea Joană, calculul lui Ilie Bolojan nu funcționează, pentru că în cazul în care el s-ar retrage, atunci doar cei care îl susțin pe Nicolae Ciucă în general s-ar întoarce către liberali și care acum poate ar fi vrut să-l voteze pe Mircea Joană. În schimb, toate voturile care ar merge către Mircea Joană s-ar împărți la celelalte partide, inclusiv la AUR și la PSD. Acesta este motivul pentru care Mircea Joană spune că nu are de gând să se retragă din cursă. Elena Lasconi amintește că ea, de fapt, a fost prima care a venit cu această idee a unui candidat unic de dreapta și vă amintesc, s-a întâmplat la o reuniune la care a participat și Nicu Șordan, atunci președinta USR, l-a rugat pe primarul general al Capitalei să se ocupe de realizarea trei sondaje de opinie independente, în urma cărora să se stabilească un singur candidat de dreapta. Nu se vorbea de Mircea Joană atunci, iar toți ceilalți să-l susțină pe acela în cursa pentru Cotroceni, pentru a-ți maximiza șansele de a intra un candidat de dreapta în turul al doilea. La alegerile prezidențiale, atunci cei mai mulți candidați, toți candidații de fapt vizați de Elena Lasconi, au refuzat oferta. Ce mai spune Elena Lasconi acum? Că de fapt Nicolae Ciucă nu face decât să urmărească ordinele venite de la Cotroceni, de la Klaus Iohannis, pentru a menține Partidul Social Democrat la guvernare și mai amintește ea, Mircea Joană este de fapt cel mai longeviv lider al Partidului Social Democrat. Face apel Elena Lasconi, la fel cum l-am auzit și pe Mircea Joană mai devreme, la votul util, pentru că fiecare crede, repet, că el are șanse să intre în turul 2 al alegerilor prezidențiale. Interesantă este reacția lui Nicolae Ciucă. Ce a spus Ilie Bolojan s-a întâmplat în cadrul discursului său de la reuniunea liberalilor din Cluj-Napoca, iar Nicolae Ciucă a vorbit la doar 20 de minute după Ilie Bolojan, dar nu a făcut nicio referire la apelul venit din partea președintelui Consiliului Județean Bihor. Vă mai amintesc ceva, Ilie Bolojan a fost nominalizat ca premier de mai mulți prezidențiabili. Elena Lasconi a fost prima care a spus că ar lucra foarte bine cu Ilie Bolojan ca premier, ba chiar și Marcel Ciolacu a punctat același lucru. Mulțumim foarte mult, Arina! Și ne mai despart doar 6 zile până la alegerile prezidențiale, iar ultima săptămână de campanie se anunță tensionată. Cele mai recente sondaje ne arată că există în continuare 15% dintre alegători care nu știu cu cine să voteze, ceea ce face orice scenariu posibil pentru turul al doilea.
Campania electorală pentru prezidențiale se va încheia vineri dimineață pe 23 noiembrie. Tot atunci se vor deschide și secțiile de votare din diaspora. Sondajele de opinie pentru primul tur al alegerilor prezidențiale indică mai multe topuri în preferințele alegătorilor. Cifrele diferă foarte mult, singura constantă fiind prezența premierului Marcel Ciolacu pe primul loc. Este vorba despre 6 sondaje care îl dau pe locul pe primul loc, însă chiar și în cazul său există diferențe foarte mari la procente. În privința celorlalți candidați, câte sondaje, atâtea clasamente. Cele mai mari diferențe sunt în cazul lui Nicolae Ciucă. El este când pe locul 2, când pe locurile 4 sau 5, cu diferențe chiar și de 10%. Elena Lasconi oscilează și ea între locurile 2, 3 și 4, dar procentele sunt mai apropiate. Cam același scenariu și în cazul lui George Simion, care este creditat cu procente între 12 și 19%, care îl situează ori pe locul al 4-lea, ori pe 2. Mircea Joana a coborât pe locul 3, pe 4 sau chiar pe 5. Metodologia. Ea este foarte importantă. O să vedeți la fiecare dintre sondaje când a fost făcut, metoda de cercetare, marja de eroare și eșantionul. Și vom vedea că există 3 tipuri de cercetări. Cea mai folosită este metoda CATI prin telefon. Mai există și metoda față-înfață, la domiciliu, dar și cea online. În cazul celor online, eșantionul ajunge la peste 3.000 de persoane. În celelalte cazuri, eșantionul este puțin peste 1.000 de persoane. Sociologii spun că un eșantion peste 1.000 de respondenți ar trebui să fie relevant pentru o poză de moment. Președintele României nu are atribuții când vine vorba de zona economică. Cumva toți și-au construit campaniile în ideea că vor avea un guvern care să le fie aliat, care să le poată implementa și nu e deloc sigur acest lucru. N-am văzut niciun dintre candidați care să vină să cu o idee, cu un plan despre cum vede România în Uniunea Europeană, ce trebuie să obținem în Uniunea Europeană, cum vedem viitorul Uniunii Europene, că Uniunea Europeană nu e ceva care vine din exterior, suntem parte a Uniunii Europene. N-am văzut pe nimeni care să vorbească în mod credibil despre ce înseamnă președinția lui Donald Trump, a doua președinție. Ce vom face? Vom fi puși desigur în situația în care să trebuiască să alegem între Bruxelles și Washington. Ce va face România atunci? Turul al doilea pentru prezidențiare ar trebui să aibă loc pe 8 decembrie. Mandatul lui Klaus Iohannis se încheie pe 21 decembrie. Meciul România-Kosovo s-a mutat de pe terenul de fotbal în cel al declarațiilor politice. Care sunt declarațiile făcute de lideri? Aflați în curând. În această dimineață, procurorii DIICOT au început operațiunea Școala în 5 orașe din țară. Este vorba despre o anchetă privind traficul de droguri printre elevi și studenți. Au avut loc 50 de percheziții și peste 40 de persoane sunt vizate în dosar. Jurnalista Euronews Carmen Ciocan urmărește subiectul și vine cu detalii. Bun găsit! În cursul zilei de astăzi, la sediul DIICOT, ar urma să fie duși atât cei bănuiți, 40 de persoane, majoritatea elevii și studenții de la unități de învățământ din județul Iași, dar vor fi audiați și consumatori, aproximativ 70 de consumatori sunt în acest dosar și majoritatea sunt elevi și studenți. Au fost 50 de percheziții în Iași, București, Galați, Pașcani și în orașul Podul Iloaiei, iar ancheta a fost efectuată cu sprijinul Inspectoratului Școlar Județean, a Direcției de Asistență Socială și Protecția Copilului, dar și a Spitalului de Pediatrie din Iași. Aici sunt monitorizați minorii care ajung cu intoxicație în urma consumului de substanțe interzise. Concomitent se fac percheziții 4 la număr și în județul Vaslui, DIICOT, Serviciul Teritorial Vaslui sunt cei care fac acolo percheziții. Vizate sunt 4 persoane care ar fi vândut în mod constant pe parcursul acestui an substanțe psihoactive către elevi din unități de învățământ din Bârlad. Așadar, o amplă acțiune care vrea să tragă și un semnal de alarmă cât de amplu este acest fenomen în rândul elevilor și studenților și mai ales cât de nevoie este să se implice întreaga comunitate, de la părinți, profesori, dar și instituții care se ocupă de prevenție.
Meciul România-Kosovo s-a mutat de pe terenul de fotbal în cel al declarațiilor politice. Șeful guvernului de la Priștina a vizitat pe fotbaliștii care au abandonat meciul cu România și a felicitat pentru atitudine. Mai mult a promis sportivilor că va face demersuri diplomatice în favoarea lor. După acest gest, premierul român, Marcel Ciolacu, a scris el pe Facebook, este, citez, inacceptabil ce face premierul din Kosovo, care amestecă politica cu sportul. Un verdict din partea UEFA este așteptat în următoarele săptămâni, cel mai târziu pe 13 decembrie, atunci când va avea loc tragerea la sorți pentru preliminariile campionatului mondial din 2026. Premierul de la Priștina le-a mulțumit personal fotbaliștilor pentru modul în care s-au comportat la București. El consideră că sportivii țării sale au fost supuși unui atac rasist. Este o atitudine corectă atât pentru Kosovo, cât și pentru fotbal și pentru fiecare cetățean al țării noastre care s-a simțit reprezentat de atitudinea și declarațiile capitanului Amir Rahmani, pentru care vă felicit și vă mulțumesc din suflet. Nu este pentru prima dată când ni se întâmplă o astfel de situație. Apeluri rasiste împotriva jucătorilor noștri și a poporului nostru s-au întâmplat și în trecut. Abia acum paharul este plin. Guvernul Republicii Kosovo va face totul pentru a continua lupta în zona de politică internațională și diplomatică, dar și în ceea ce privește aspectul legal, astfel încât UEFA și FIFA să îi pedepsească pe vinovați. În replică, Marcel Ciolacu a scris pe Facebook. Este total inacceptabil ceea ce face premierul din Kosovo, care amestecă politica cu sportul și susține, după gestul echipei sale naționale de fotbal de a abandona meciul contra României, că va face presiuni politico-diplomatice pentru a ne pedepsi. Domnia sa încearcă în zadar să transforme vinovatul în victimă și, mai grav, vrea să pună presiune politică pe forul european de fotbal, sperând într-o decizie iluzorie. Îi spun direct și clar că, oricât ar încerca, nu poate deforma realitatea și că merge oricum pe un drum greșit, fiindcă politicul nu are ce căuta în sport. Cât despre ceea ce s-a întâmplat vineri seară, adevărul este unul singur. Vinovații sunt clari și ei nu sunt jucătorii români și nici publicul de pe arena națională. România și Kosovo s-au înfruntat pe arena națională în etapa cu numărul 5 din Liga Națiunilor. Meciul s-a desfășurat fără incidente până în minutul 90 plus 3, atunci când Denis Alibek și Amir Rahmani au intrat în conflict. Dinspre galeria României a fost aruncat un scaun pe teren. La scurt timp, după ce arbitrul i-a despărțit pe jucători, fotbaliștii din Kosovo au plecat nervoși la vestiare. Nici public, nici nu se poate compara una cu alta. Ce s-a întâmplat cu noi la Priștina este cu totul diferit acolo. Și făcut în toate felurile și aruncat cu obiecte peste noi și fluierat imnul și toate astea. Nici nu se poate compara una cu alta. Au dat dovadă de lipsă de educație și, pe urmă, minciunile care au acompaniat ieșirea lor după teren sunt teribile. Au spus lucruri care nu s-au întâmplat. Rezultatul final al partidei România-Kosovo ar putea fi stabilit de UEFA după terminarea tuturor meciurilor din Liga Națiunilor. Forul Continental a deschis o anchetă după ce oaspeții au ieșit de pe teren și au acuzat scandări rasiste în timpul meciului. După inundațiile catastrofale din Galați, autoritățile spun că vor schimba legislația pentru a putea găsi soluții mai rapide în astfel de situații, asta în condițiile în care a fost nevoie de 2 luni după inundații pentru ca autoritățile să ia o primă decizie. Vedeți acum un scurt fragment din următorul episod al campaniei Euronews România pierde trenul. Am fost aici prima dată la câteva zile distanță după producerea inundațiilor, iar imaginea este fix aceeași, semn că nu s-a intervenit absolut deloc în tot acest timp, până și bolovanii din spate, care au venit aduși de apă, au rămas în același loc, absolut nimic nu este schimbat. Întrebarea este cât timp va rămâne peisajul ăsta și cât timp oamenii vor fi privați de acest tren care îi ducea spre Galați sau spre Bârlad. Situația aceasta de urgență pe care o am avut-o pe Galați-Bârlad nu am mai avut-o până acum, din fericire, de la începutul anului. În primul rând, această decizie de a înlocui trenuri cu autobuze fusese luată din perspectiva marilor șantiere pe care le avem în România.
și deci nu fusese gândită din perspectivă de situații de urgență. Autoritățile spun că va fi nevoie de schimbarea legii pentru ca în astfel de situații să se rezolve mai repede problema transportului. Până la schimbare, optimist durează undeva la 3 luni de zile. Deci este o schimbare la nivel de ordonanță de urgență, ceea ce înseamnă, pe lângă o analiză a textului în interiorul ministerului, înseamnă perioada de transparență decizională, înseamnă analiză împreună cu celelalte ministere de resort, Ministerul Justiției, Ministerul Dezvoltării, Ministerul Finanțelor, verificare din punct de vedere al interferenței cu restul pieței de către Consiliul Concurenței. Și abia după ce tot acest pachet de avize, deci de verificări, este făcut pe textul legislativ, el poate să intre în faza de aprobare de către guvern. Cum se descurcă acum oamenii din zona rămasă fără tren și ce șanse au să le fie mai bine? Vedeți în următorul episod din campania Euronews, România pierde trenul. Unul din patru adulți din România suferă de o formă de alergie, iar unul din trei copii suferă de rinită alergică. Sunt cele mai recente date ale Societății Române de Alergologie. Din cauza schimbărilor climatice, plantele care provoacă alergie au o durată mai lungă de viață, iar cantitatea de polen din aer este mai mare, se arată într-un raport. Andrei Rotaru ne explică. Bun găsit! Creșterea nivelului de dioxid de carbon din atmosferă, cred specialiștii, stă la baza acestor schimbări în ceea ce privește ciclul de viață al plantelor cu potențial alergogen. De altfel, studiul arată că, ei bine, comparativ cu perioada pre-industrială, nivelul de polen din atmosferă a crescut cu aproximativ 25%, iar durata de viață a plantelor care cauzează multe dintre alergiile comune a crescut cu 17%. Totodată, polenul de ambrozie a crescut de 1,8 ori în medie, la fel comparativ cu perioada preindustrială. Știm foarte bine că alergiile reprezintă o problemă pentru un număr mare de români, mai exact unul din patru adulți din România suferă de o formă sau alta de alergii, iar unul din trei copii suferă la fel de diferite alergii. Și ne uităm, bineînțeles, și la simulările făcute de specialiști pentru perioada următoare, mai exact pentru perioada 2041-2060, atunci când se așteaptă ca această problemă să se agraveze în întreaga Uniune Europeană, însă cu precădere în zona Europei de Est. Trăim într-o societate în care se îmbină schimbările climatice cu poluarea și cu urbanizarea. Deci această triadă determină o cantitate mai mare de aeroalergene. Există o schimbare a stilului de viață care expune mai mult oamenii la alergene și alimentația este cu totul alta față de anii dinainte de această mare urbanizare. Poluare cu diverse tipuri de microparticule, cu particule de gaz, această creștere a dioxidului de carbon, care la rândul său crește nivelul de expunere la poluanți și favorizarea acestei răspândiri exagerate a unor plante la care nu eram obișnuiți. Previziunile sunt ca nivelurile de polen de ambrozie să se împrăște în toată Europa și se va ajunge în următorii 40 de ani ca 40% din populația Europei să fie alergică doar la această plantă. Putem considera alergiile o fel de epidemie a secolului 21. Poluarea în capitala Indiei a atins cel mai ridicat nivel din acest an. Care sunt măsurile pe care autoritățile le-au luat? Aflați în curând în jurnal. Decizia surpriză la Casa Albă. Joe Biden a ridicat restricțiile care împiedicau Ucraina să utilizeze rachete cu rază lungă de acțiune în Rusia, mai exact în zona Kursk. Decizia a venit cu două luni înainte ca Donald Trump să se instaleze în biroul oval. Nici Casa Albă, nici Moscova nu au reacționat oficial la informația apărută deja în presa internațională.
Mișcarea Statelor Unite vine după ce președintele ucrainean a cerut aliaților în repetate rânduri undă verde pentru ca armata să folosească arme occidentale în interiorul teritoriului rus. Potrivit unor surse americane, decizia Washingtonului se limitează la apărarea forțelor ucrainene din regiunea rusă Kursk, acolo unde în vară Kievul a lansat o ofensivă surpriză. Volodymyr Zelensky a menționat informația în ultimul său mesaj postat pe rețelele de socializare, dar nu a confirmat-o direct. Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть. Decizia reprezintă o schimbare semnificativă a politicii Washingtonului în războiul declanșat de Rusia în Ucraina, iar experții în politică externă spun că ar putea schimba cursul războiului, care durează deja de aproape 3 ani. Anterior, președintele Vladimir Putin a avertizat statele occidentale că o astfel de decizie ar însemna implicarea directă a Alianței Nord-Atlantice în război. Acum, fiul cel mare al lui Donald Trump nu a ratat ocazia de a acuza administrația Biden că alimentează tensiunile ce ar duce la al treilea război mondial. Trebuie să blocheze acele trilioane de dolari, imbecili, a adăugat Donald Trump Jr. Kievul poate folosi acum rachete ATACMS pentru a lovi ținte la mai mult de 300 de kilometri distanță. Armata ucraineană a primit încă de anul trecut astfel de rachete, însă raza de acțiune a acestora a fost redusă la doar 160 de kilometri. Și iată decizia Statelor Unite de a permite Ucrainei să folosească, să lovească teritoriul Rusiei cu rachete de rază lungă de acțiune. Înseamnă o nouă escaladare. Statele Unite toarnă gaz pe foc. Este, iată, o primă reacție pe care o avem acum a purtătorului de cuvânt al Kremlinului Dmitri Peskov, citat de agenția rusă TASS. Potrivit oficialului de la Kremlin, decizia Washingtonului ar însemna o etapă nouă în ceea ce privește implicarea Statelor Unite în războiul din Ucraina. Poziția Moscovei este absolut clară și Occidentul ar trebui să țină cont de aceasta, a spus el. S-a referit la declarațiile anterioare ale liderului rus, Vladimir Putin, care a spus că orice atac cu rachete occidentale cu rază lungă de acțiune va fi considerată drept implicarea directă a NATO în război. Recent, Rusia și-a modificat și doctrina nucleară, astfel încât orice atac asupra Rusiei cu arme străine este considerat agresiune militară a țărilor care au livrat armele. Capitala Indiei este afectată în aceste zile de un val de smog. Autoritățile au închis școlile și șantierele după ce poluarea aerului a atins cel mai ridicat nivel din acest an. De asemenea, a fost restricționată și circulația mașinilor cu motorină. Un val gros de fum și ceață a învăluit capitala Indiei și împrejurimile acesteia. Din cauza vizibilității reduse, traficul aerian a fost perturbat, iar sute de zboruri au avut întârzieri. În mai multe zone ale orașului, nivelul de poluare a fost chiar și de 50 de ori mai mare decât limita de siguranță recomandată de Organizația Mondială a Sănătății. Din cauza poluării excesive, oamenii se plâng de dureri ale ochilor și probleme de respirație. Autoritățile au recomandat ca persoanele în vârstă, cele cu probleme respiratorii, dar și copiii, să evite plimbările și activitățile în aer liber. Însă locuitorii din New Delhi sunt nemulțumiți de felul în care autoritățile gestionează situația. Poluarea aerului în nordul Indiei crește în fiecare an, în special iarna, deoarece fermierii ard resturile de recoltă din zonele agricole. Arderea coincide cu temperaturi mai scăzute care rețin fumul în aer. Smogul este împrăștiat în orașe unde emisiile auto contribuie și ele la calitatea proastă a aerului. और पराली के लिए तो वहां से पहले ही वहां से रोक के चलना चाहिए धुआं जो सारे ये धुआं ही धुआं है वैसा नहीं है ये सब धुंधली है सारा धुआं ही धुआं आ रहा है ये पराली का धुआं आ रहा है सारा इनको रोकना चाहिए सरकार को कि उनको वहां पे पराली ना जलाए. India, care nu are un sistem eficient de control al emisiilor poluante în industrie, dar și un sector energetic bazat în mare parte pe cărbune, se confruntă cu probleme grave de poluare, în special în marile orașe. Cu toate acestea, guvernul și-a stabilit drept obiectiv ca abia după anul 2070 să nu admită creșterea volumului emisiilor de gaze cu efect de seră, adică cu 20 de ani mai târziu decât Statele Unite.
Miss Danemarca a fost încoronată în acest an regina frumuseții. Este pentru prima dată când o persoană daneză câștigă concursul Miss Univers. Miss Nigeria a fost la un pas de a câștiga, însă s-a clasat pe locul al doilea, iar Miss Mexic a completat podiumul. Victoria Kjer Telvig are 21 de ani și a învins alte 124 de concurente. Tânăra este dansatoare și antreprenoare și a făcut istorie la concursul de frumusețe, fiind prima daneză încoronată Miss Univers. In newspapers, everyone is talking about it because I worked so hard. I worked so hard to reestablish a name. And for me, making history, standing here today as the first ever woman from Denmark to win the Miss Universe title is... România a fost reprezentată de Loredana Salanță, o tânără de 32 de ani din Bistrița Năsăud. Aflată la ediția cu numărul 73, competiția Miss Universe a avut loc anul acesta în Mexic. Anul trecut, concurenta din Nicaragua a plecat acasă cu marele premiu. I am the new Miss Universe! Acestea au fost știrile orei 12, doamnelor și domnilor, vă revedeți la fix cu Daniel Coman, colegul meu, care vă va aduce ultimele știri. Între timp, vă las cu site-ul nostru euronews.ro. La revedere!